Cheile tubulare GN3124 sunt utilizate pentru montarea componentelor standard cu design igienic. Calitatea suprafeței șuruburilor și piulițelor este specială, de înaltă calitate. Strângerea acestor componente cu chei tubulare obișnuite poate zgâria și deteriora suprafețele. Prin urmare, am introdus chei tubulare dedicate, fabricate din aluminiu. Aluminiul este mai moale decât oțelul inoxidabil, folosit pentru șuruburi și, ca urmare, nu le deteriorează. Calitatea înaltă a suprafețelor previne aderarea murdăriei, iar curățarea componentelor devine mult mai ușoară. Aceste componente sunt utilizate, de exemplu, în instalații din industria alimentară sau farmaceutică. Se folosesc împreună cu chei cu clichet standard sau reversibile cu pătrat de acționare. Dacă se respectă cuplurile de strângere specificate, cheile tubulare oferă o durată de viață lungă. Sunt disponibile în dimensiuni standard între 7 și 30 mm.